Salut! Salut, eu sunt Alex și astăzi vreau să vă arăt capcane în Minecraft. Da, poate că voi știți multe dintre ele, doar că vă arăt pentru începătorii din Minecraft. Uite, cred că asta cu Iron o știți, e foarte ușoară. Vă trebuie și un pressure plate. Stai că am uitat cum se face. Și uite, când e aici, te-ai blocat. Care de asta, da? De ce? Ce e asta? Dar nu prea merge. Nu știu de ce. Da, cred că vorbesc cam încet. Dar că nu știu de ce. Da, nu prea merge, dar cred că v-a spus. Să mergem altundeva. Pe aici. Acum, una foarte știută în România. Farsa cu diamondul. Cred că nu toți o știu. E cu lavă și cu diamond. Da, v-ați prins, sper. Dar eu sunt începător în Minecraft uneori. Par. Frate, chiar schior. Da, aici o găsesc. Și da, faceți o groapă de 3. Câte 3? Așa. Cum din astea. Mai dai iar în 3. Până aici. Și tot cu 3. Și da un pic pa. Și am revenit. Deci aici pui lavă. Pui aici diamond și vezi, și uite, să zicem că n-am văzut diamondul și mergem ca scufița zie. Nu știu cum să spune, am uitat. Adică nu mai m-am uitat eu la scufița roz și uite așa, hai să zic, param. Diamond! Ei tărăcou din inventar, sau dacă chiar l-ai, sau nu, ce mult. Și bați băiatul. Sau dacă vrei armele, fă cu TNT, frate. Da, asta toți o știu. Și ești blocat aici, zici. Spune-mi tot din uși din alea. Zicem că suntem 2. Aici am 2 de eu. Și uite, zic. Am ajuns aici. Și unul vine rapid. Pune aici. Și zic, ce se întâmplă? Și moare. Cam cu acest episod a fost doar 3 capcane care se știu multe. Ale mele nu, astea cu ușa nu prea mi-au mers, dar o să văd de ce. Și cam atât. Pa, cu ziua de azi. Pa!